Astăzi ne-am reîntors pe FC Mobile să facem un draft opening, așa că rămâneți până la final să vedeți dacă am prins ceva bun din acel draft opening sau nu. Înainte să începem, nu uitați, like și subscribe, mai avem foarte puțin până la 1000 de abonați. Hai să începem. Top 2 box cu Bobby Moore aici. 100% ne dă Bobby Moore din prima încercare. Adică nu mă îndoiesc de asemenea suspect. 15 milioane, măi, slab de tot pentru mine. Nu am ce să fac. Aici am dat traiul și avem niște puncte aici la extra time, cum ne place doar nouă. Să ne jucăm aici, să ne distrăm. Hai să vedem ce ne dă de data aceasta. 30.000 de puncte dispar așa, într-o clipită. Hai să vedem. O spina de 114 overall. Neinteresant. De-astea de 4.000 acum. Ia să vedem. 111. Decent. Haide mă. Vreau măcar un 113 de animație să fie. 112. Nimic surprinzător până acum. Nu prea mai prins, v-am zis, de mult ceva bun la ăsta de 4.000. 111 din nou. Haide mă. Dă-mă și mie ceva frumos. Avem și niște drafturi pe un alt cont păstrate. Niște draftulețe pe acolo. Hai să vedem. Haide mă. Penultimul îl avem aici. Să vedem dacă avem noroc. 112 avem aici. Ia, hai să vedem. Haide mă. Nu, n-am luat 113 din păcate. Nu am reușit să luăm. Haideți să vedem animația aici, senzațională. Columbia, portar de la, nu știu ce club e ăsta, n-am nicio idee, este o spină. Bun, și ieftin. Avem 33.000 de puncte extra time pe contul ăsta, unde vom deschide picul de 30.000 de puncte. Să vedem, poate, ne dă și nouă ceva. Am să vedem, 114 măcar. Da, nu prea ne-a dat prea bine. O să luăm pe bărbățelul ăsta de 113 frumos. Să vedem și animația. Ia să vedem ce animație este aici. Urbergistan, atacant de la Beşiktaş, Istanbul Beşiktaş. Da, n-am auzit de bărbatul ăsta niciodată. Da, nu știu cine e. N-am chiar habar. Hai să dăm un voucher. Ce să mai dăm direct în vouchere. 7 vouchere la număr. Mai avem aici 34 de vouchere. Hai să vedem și garantatul din grupa B. Dacă se poate. Ia să vedem. Haide. Hai să-mi 109. Și dacă mai aveam unul, luam și garantatul din grupa A. Da? Normal că noi ne avem un... Normal că noi avem unul minus. De ce nu? Haide. 102 Palmer. 103. Greu să dea ceva aici. 105. 115 maximul aici. Și hai să vedem. Și ni-l dă pe ăsta din grupa B, care este Guerrero de 107. De ce nu e chiar atât de rău, dar nici foarte wow. Hai să vedem. Dă-i mă. Nimic nu vrea să ne surprindă EA Sports aici. Păcat că dacă mai aveam un voucher din ăsta, direct reușeam să luăm garantatul din grupa A, dar nu reușim. Și numai de ăștia buni la extra time de băgat. O să și băgăm, bineînțeles. N-avem ce să facem cu viața lor decât să-i adăugăm la extra time. Hai să vedem. 9 rămase aici. 8 frumos se duc, se evaporă instantaneu. Da. Și rămânem doar la 1 distanță, la un voucher distanță de garantatul de grupa A. E incredibil, nu înțeleg cum e posibil una ca asta. Da. Și normal că nu ni-l dă garantat. De ce să ni-l dea? Hai să dăm 1500 de gemuri și ia să vedem care este garantatul din grupa A. Ia să vedem în premieră.
German este Klose. Frumos. Klose de 115 overall. Pe contul ăsta secundar o să-mi intre super, super bine la echipă. N-am ce să zic de dânsul. Chiar sunt mulțumit. Mai luăm și noi niște gratis. 500 de gemuri aici. 100 de puncte de rank up. Nu puteți vedea, intră senzațional Klose în locul lui Kin și facem 113 overall cu această mutare interesantă. Pe partea de fundaj dreapta nu stăm bine absolut deloc. 15 fundaj stânga nu stăm prea bine, ca să zic așa. Hai să lăsăm voucherele un pic pentru mai târziu. Îl bag pe atacantul ăsta 213, nu am ce face. Mamă, câți avem aici, câți avem, băieți. Autoselect, bagă-i tată pe toți. Mamă, nici nu pot să-i bag pe toți. Nici nu pot să-i bag pe toți. Am depășit limita legală. 38.000 de puncte avem. Nebunie. Da, am deschis pe la 30.000. Uitasem. Hai să vedem în ăsta de 4.000. Da, ce bun e ăsta de 4.000. E senzațional. E de mai bine nu e. Da. Hai să mai deschidem totuși, deși nu merită. E cam jenghină. 111 numai. Am că deschidă toți banii. Deschidă toți banii pe contul ăsta. Asta este. Murichi. Să fie acolo. Să fie cât să nu fie. Haide, mă. Ceva mai incredibil, nimic, bă, nu mai dau mă ăștia la eSports. Țineți minte că înainte dădea foarte bine la Team of the Year. L-am prins pe Julie 215 pentru 4.000 de puncte, a fost incredibil. Iar acum nu mai prindem absolut nimic, păi de ce nu? De ce nu? Nu vă recomand să mai deschideți pe ăsta, maxim ăla de 30.000 merită, sau niciunul chiar, dacă stau să mă gândesc. Poate vreodată să o trezi la realitate să bage ceva mai bun, că astea sunt varză, dar în fine. Asta e altă discuție. Hai să vedem. Ultimul. Da. Pentru nimic. 34.000 de puncte pentru nimic. Pentru absolut, absolut, absolut nimic și neavantajos total au făcut. Foarte interesant. Și să vezi și din astea 7 drafturi că nu ne dă absolut nimic. Haide, mă. Hai să deschidem aici la Cup Legends. Bă, a crescut badge-ul. A crescut badge-ul destul de ok. Olanda, CAM de la Ajax, Berghuis, cred, sau? Berghuis, da, 215 overall, ni l-a dat aici și s-a dus din grupa B, 100% nu ne mai dă nimic. Văd că a apărut aici poziție limitată left winger, a apărut prime icon care costă mult și nu o să dau la așa ceva. Nu mai rămâne doar top 2 alternativă, bă, mamă, de la Gingam de mie. O animație, hai că avem noroc. Tapsoba. Tapsoba. Cât are, mă, Tapsoba? Cred că are așa mult. Da, 113 numai Tapsoba. Mă așteptam 114, 115 Tapsoba, dar nu e să fie. Dă-mă aici la limitată. Din nou walkout, bă, noroc. Olanda. Left winger. Nu e bun, nu e bun. 115 Gakpo, bă, e destul de decent. Mamă, și acum nu mai am unde să mai deschid mâncați și nu știu unde să mai deschidem tot la Cup Legends, dar clar, astea nu mai sunt degeabiste. Era și logic să fie așa. Da, cam asta a fost. Bă, mi-a picat destul de decent, ca să zic așa. Tapsoba 213, intru foarte bine aici. Berghuis, nu. Berghuis nu are loc în momentul actual. Bă, dar am și un left back, un right back mai bun. Da, aparent nu am. Foarte, foarte mișto. Dar mai bine cum văta cei de la eSports cu suma frumoasă de 5.000 de gemuri de la badge. Mă, ce slab. Ce slab, băieți, ce slab. Hai să mai vedem pârnăile astea, care nu cred că sunt prea bune. 110 numai, ca de obicei, nimica super mega wow. Sau de așteptat. Ia să vedem. 111 pe aici. Haide, mă, că mai avem puțin. Puțin tel.
Ia să vedem. Da, nimic absolut. Chiar sunt curios când cei de la EA Sports vor face ceva în legătură cu asta, pentru că nu are sens, efectiv. Voucherele sunt cam degeaba, adică deschizi o grămadă și spică foarte greu ceva bun. Aici la Extra Time nu mai zic că nici nu merită să le deschizi, că le deschizi, că nu le deschizi, ca în top acolo ești, nu te avantajează cu mai nimic. Deci, da, nu știu ce să zic despre asta. Ar trebui să revină pecurile înapoi și să facă aceste picuri mai avantajoase, mai bune, mai utile. Dar nu cred că se va întâmpla prea curând. Așa că cam asta a fost și episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like și un subscribe. Pa!